Salutare! Astăzi suntem la Căușeni. Avem în dezvoltare un proiect de automatizare a unui parc fotovoltaic de 1 MW. Haideți să vă prezentăm ce procese am automatizat. Cum am făcut automatizarea pentru aceste panouri solare? În acest parc avem 10 invertoare. Pentru fiecare invertor există așa un string combiner. Aici se adună toate stringurile și se adună curenții ca mai apoi să ducă în invertor, apoi invertorul o să ducă tensiune în transformator. Cerințele au fost să avem alerte în caz că o protecție va fi arsă, să avem alertă în caz că cineva lucrează la invertor și a acționat acest întrerupător, să avem alertă dacă se acționează acest descărcător și pentru fiecare protecție de la string combiner să avem monitorizare și la fel să avem alertă. La fel trebuie să monitorizăm și tensiunea pentru aceste stringuri. Pentru asta avem de la Weidmuller un cititor de tensiune și curenți. După cum se vede, fiecare cablu din string combiner vine într-un modul care citește curenții. Hai să vă arăt cum funcționează acest sistem. Deschidem aplicația Loxon. Și să începem să acționăm prima dată acest întrerupător. Uite, a venit și notificarea că invertorul nou este inactiv. Dacă ne uităm în monitor, avem acest inverter monitor offline, la fel este statusul și la celelalte invertoare. Să închidem notificarea. În câteva secunde ar trebui și circuit breaker-ul. Uitați că acum a venit notificare că un întrerupător a fost acționat. Dacă ne uităm, avem circuit breaker nou, este pe off. Următorul test, asta este pentru protecții. Scoatem protecția 1. Și pornim invertorul înapoi. În câteva minute ar trebui să vedem invertorul înapoi online și la fel și circuit breaker timp de 1 minut. Auzim cum invertorul se pornește. Invertorul a devenit online. Așteptăm sistemul să recunoască protecția arsă. Aici putem să vedem cum merge flow-ul la curent. Vedem că invertoarele la moment produce 46 de kW, se duce pe grid 41. Vedem aici consumul transformatorului, la fel și consumul încărcătorului pentru mașină. Ceea ce vedem la residual power, asta este puterea care se pierde în rețea și toți consumatorii ei. La fel avem grafice pentru producere. De exemplu, astăzi am produs un întreg și 25 MW pe o vreme destul de noroasă. Și la fel avem și consumul de 13-37 kW.
putem să vedem ceea ce am produs toată săptămâna. Și la fel toată luna. De altfel, vedem că aici s-a ars o siguranță. Vedem că pe un invertor există un fold. Dacă plecăm la mentenanță, atunci pentru fiecare invertor ne ducem la invertorul numărul 9, unde suntem acum, și vedem că avem arsă o siguranță. De altfel avem circuit breaker-ul pornit și tensiunile care iese din invertor și tensiunea de curent direct care intră în invertor de 690 de volți. Putem să verificăm asta. Vedem la moment sunt 700 de volți, 698. Cât ne arată de fapt și în aplicație. Putem de altfel să vedem curență pentru fiecare string combiner. Dacă ne ducem la Energy Flow Monitor, ne ducem la invertor. Aici putem să vedem pentru fiecare invertor ce putere produce. Ne ducem la invertorul numărul 9 și vedem că deja pune soarele și anumite stringuri nu mai produc deloc. Vor fi stringul numărul 3. De fapt, stringul numărul 3 fiind protecția pe care noi am scos-o. Această protecție. Și vedem fiecare string cât produce. La fel avem grafic și pentru fiecare string. Ca să dispară acest fold, este nevoie să stângem invertorul. Punem siguranța la loc. Așteptăm un pic. Vedem că a fost acționat din nou întrerupătorul și îl pornim ca să pornim invertorul să dispară faultul. Dacă mai apucăm azi, că a pune deja soarele. Am avut de automatizat și acest transformator. Haideți să vă arăt ce este în el. Ce am automatizat aici, în primul rând ne-am conectat la acel panou de control a transformatorului ca să avem acces la anumite date despre transformator. În primul rând ne interesează dacă el este pornit sau oprit. În caz de avarie, trebuie să ne vină notificare pe telefon. Am tras niște fire, la fel avem un panou. Aici în acest panou avem conectat un Airbase. De acest Airbase avem nevoie pentru dispozitivele Air care sunt conectate afară. O să vă arăt acum contorul. Și la fel avem două relee. Aceste două relee detectează dacă ventilatorul din transformator este pornit sau oprit. Și apoi ne transmite semnalul digital spre Loxon în camera tehnică. De mușchiul și punem lacăt. Este o tensiune destul de înaltă și destul de periculoasă. Aici am automatizat un contor. E un contor principal care iese din transformator și măsoară puterea pe care noi o vindem în rețea. Acest contor comunică prin acest ER, prin infraroșu de la Loxon. Avem acest device care îl conectăm aici și el citește datele la contor. Am conectat de altfel în acest parc fotovoltaic o stație de încărcare pentru mașinile electrice de 11 kW, 3 faze.
Acum și o să dăm capacul jos și o să vă arăt cum am făcut conectările. Hai să vedem ce avem instalat în acest încărcător. Putem să vedem touch flex-ul, pe care avem 3 butoane, Eco, Comfort și Full Power. De altfel avem un meter 3 care măsoară puterea cu care încarcă mașina. Și la fel avem aici toate conectările. În câte moduri putem să intrăm pe teritoriul acestui parc? Primul mod, cel mai simplu, este intercomul. Vedem o notificare. Și putem să deschidem. De altfel, putem să setăm un cod unic de folosință. Un al treilea mod de a deschide poarta este din aplicație. Deschidem aplicația, accesăm intercom și apăsăm acest buton. Și s-a deschis poarta. Un alt mod, mult mai smart, este cu ajutorul ceasului. Deschidem aplicația Loxon și vedem că s-a deschis poarta. Putem deschide ușa și cu un NFC tag. Pentru a ieși de pe teritoriul parcului, putem să accesăm butonul Exit. Cum putem să deschidem această poartă? Una dintre metode este acest NFC Code Touch, cod unic de folosință. La fel, ca să închidem sau să deschidem această poartă, putem prin intermediul ceasului. Vă prezint ce avem în camera tehnică. În primul rând avem un aer condiționat de la Mitsubishi, la fel integrat cu Luxon. Aici ține de rețea, avem securitate de la Hikvision, un switch și routerul care este conectat prin SIM. La fel aici avem partea de server, partea de automatizare cu Luxon, sunt în aceste două dulapuri. Aici avem Luxon Mini Serverul, un Luxon Audio Server care este conectat la această boxă de sus. Se pornește muzica când intrăm în camera tehnică. O extensie Modbus care este conectată la string combinerurile Weidmuller de la panourile solare și acest Airbase care este conectat la aerul condiționat. Aici, în dulapul de jos, avem sursa de alimentare Luxon, care alimentează acest dulap și toate extensiile lui. Avem extensia RS485, care este conectată la transformator, și extensia OneWire, care ne ajută să monitorizăm temperatura transformatorului. La fel și o siguranță pentru această sursă.
De altfel, această sursă de alimentare de la Luxon este conectată la aceste 3 baterii. Și bateria de jos este conectată la un invertor off-grid. În camera tehnică avem și un touch Perflex. Aici avem câteva butoane, putem să vedem că aerul condiționat funcționează. La fel și controlul luminii. Muzica. Putem să o oprim. Aici avem poarta. Aici avem poarta mare. Avem jaluzele și pornirea alarmei. Azi avem un proiect mai interesant un pic. E un parc de panouri fotovoltaice unde trebuie să monitorizăm mai mulți parametri acestui parc. După cum urmează, mergem să verificăm anumiți curenți și tensiunea, să vedem dacă sunt monitorizate corecte. Parcul cam așa arată. Este un parc destul de mare. Acest parc are capacitatea de